3 persoane care l-au batjocorit pe Dumnezeu și apoi au murit. Numărul 1. Voltaire, un filozof faimos care a spus: în 100 de ani, creștinismul va dispărea de pe fața pământului. După moartea lui, casa în care a trăit a fost transformată într-o tipografie pentru Biblii. Numărul 2. Freddie Mercury, solistul trupei Queen, a cântat într-una dintre piesele sale: nu am nevoie de mântuirea voastră, îmi aparțin mie însumi. La câțiva ani după lansarea piesei, a murit de o boală gravă. Numărul 3. Napoleon Bonaparte, conducătorul Franței, a spus într-un discurs: eu sunt singurul care controlează destinul meu, nu Dumnezeu. În exil, a murit singur și abandonat, fără puterea pe care o revendicase. Aceste exemple nu înseamnă că Dumnezeu i-a pedepsit direct, dar trebuie să ne amintim că a-L batjocori pe Dumnezeu poate avea consecințe. Biblia spune în Galateni 6:7: Dumnezeu nu se lasă batjocorit. Dacă alegi să fii de partea lui Dumnezeu, apasă pe butonul de urmărește și scrie: Amin.